Salut tuturor, dragi, bine am găsit la primul episod de Survival Games pe MCHD. Vă zic de acum că dacă o să apară hateri, nu o să-mi pese, eu o să continui și dacă știu că e cineva care mă susține, o să continui în continuare. Și când pe Demon Breeze pe MCHD și da, adică din titlu. Okay. Acestul asta e ok. Mergem prin nord pentru că pe aici toate, bă, dar vezi că sunt puii mei. Haide, capul meu, nu bagă de acum în ghepul. Ok, măcar să ajung până în deathmatch. Pentru că atunci chiar postez episodul, ok. Nu atragi într-o capcană că te bat. Te las. Deci cu skin-ul ăsta să jucăm de acum înainte. Nu copiez pe Glider când avea el contul Răzvan 415, dar am găsit și o skin-ul ăsta și hai să mi-l pun. Mi l-am pus și chiar îmi place un skin mișto. Ok, deci vreau să vă zic cum e, chiar nu trebuie. Ok. Nu trebuie nimic. Îmi spui. A căzut în lavă? Ok, se pare că da. Ce-a ratat? Nu mi-a dat damage. Îmi pare rău dacă se aude tastatura sau mouse-ul când dau, dar am laptop și microfonul Instagram e pus în cameră, nu mai zic altceva. Ok. Textura se numește Nestorio, X Nestorio, dar și da, nu vreau să vă pun în descriere pentru că poate mi-au copyright, că am văzut la mai mulți care nu pun textura doar dacă e a lor, pentru că altfel riști și da, nu vreau să risc. Capul și de zilele mele! Puh! Hai de capul meu! Ce l-am bătut pe ăla? Puteam să bag Gapple. N-am păsat la deci. Nu am spawnul ăsta care se bat. Băgăm Gapple-ul. Hai să merg. Ok. Așa trebuia să facem. Adică până la urmă riscam să pierdem meciul și da. Un display
Nu știu unde play. Da, hai să mergem. Era pus. Unde să... Deci chiar nu știu unde ar putea fi playerii. Ei, 3 de deathmatch. Dar cred că o să fie teamer, nu am o presimțire așa că o să fie teamer. Ok. Hai, unde să o ia? Și am o presimțire așa că ăia steamer, ăia doi. Tipul ăla. Dacă eu câștig, deci prima încercare vă zic dacă nu fac timp cu el, haide. Ce ratez mă așa cu arcul, ești nebun? Nu era nimic, hai bă, bate de ăla. Trebuie să mă încarc și o viață. Puh, veniți amândoi pe mine. Dar de ce veniți bă amândoi pe mine? Nu? Bă, dar normal că steameri. Da, normal că... Ok, deci cam atâta a fost totul pentru asta. Nu uitați să vă abonați, să lăsați like și pe data viitoare vă urez o bună. Bye, bye!